Sunt aici cu verișorul mei, Cristi, Edi. O arată-ți față. O, dă drumul la haină naibii. Aici e baza noastră. Acolo și era câine. Bă. Ce? Nu știu ce are camera asta de filmat. Noi nu mergem la școală? Nu. Mergem în lângă ei? Hai. Nu, dar poate găsim un parc. Nu, dar... Nu, dita iarba, nu găsim niciun. Nu, decât alea. Dacă le-ai... Poți să faci, este de jos.